Bună ziua! Numele meu este dascălu Andreea Mirela din grupa 605, iar astăzi vă voi vorbi despre analiza macroeconomică a României. Introducere. România se află într-un moment de transformare economică și socială profundă, influențată atât de contextul internațional, cât și de propriile provocări interne. În perioada 2022-2024, economia românească a traversat o serie de dificultăți, dar și de oportunități de dezvoltare, marcate de inflație ridicată, presiuni fiscale, investiții publice majore și un context demografic nefavorabil. Acest proiect își propune să analizeze aceste dimensiuni și să ofere o imagine de ansamblu asupra direcțiilor de dezvoltare, de evoluție pentru România în contextul actual. Situația economică generală. Produsul intern brut, PIB, al României a înregistrat o evoluție pozitivă în perioada analizată, crescând de la aproximativ 288 de milioane de euro în 2022 la o estimare de 332 de milioane de euro în 2024. PIB-ul pe locuitor s-a îmbunătățit și el, ajungând la aproximativ 18.500 de euro în 2024. Creșterea economică, deși moderată, în jur de 2-3% anual, a fost susținută în principal de consumul intern și de investițiile publice, în special cele finanțate prin fonduri europene. Cu toate acestea, România continuă să se confrunte cu provocări structurale, precum productivitatea scăzută și o infrastructură deficitară. Comparație între România și China. PIB-ul nominal în România este de 222 de milioane, pe când în China este de 12.600 de trilioane. PIB per capital, 11.100 de euro România, 9.100 China. Creștere PIB, 2,5% România, 4,5% China. Inflație, 4,5% România, 2,1% China. Somajul este de 5,4% în România, pe când în China este de 4,4%. Deficitul bugetar, 7% din PIB în România, 3% din PIB China. Datorie publică, 54% din PIB în România, 60% din PIB China. Veniturile și cheltuielile bugetare. Veniturile bugetare ale statului român reprezintă în jur de 33,2% din PIB, un procent semnificativ mai mic decât media Uniunii Europene, care depășește 40%. Această situație reflectă o colectare fiscală deficitară, dar și existența unei economii subterane extinse. Pe de altă parte, cheltuielile bugetare au fost de aproximativ 47,7% din PIB în 2024, acoperind domenii precum pensii, salarii în sectorul public, investiții în infrastructură și cheltuieli de apărare. În acest context, deficitul bugetar a depășit nivelul de 6%, generând presiune asupra sustenabilității fiscale. România trebuie să continue reforma fiscală, să digitalizeze recoltarea taxelor și să îmbunătățească eficiența cheltuielilor publice. Datoria publică și deficitul comercial. Datoria publică a României a crescut constant în ultimii ani, atingând aproximativ 54,8% din PIB în 2024. Deși acest nivel nu este critic conform standardelor europene, care permite până la 60% din PIB. Ritmul accelerat al îndatorării, combinat cu deficite bugetare persistente, poate deveni o problemă în viitorul apropiat. În paralel, România înregistrează un deficit comercial cronic, reflectat prin faptul că importurile depășesc semnificativ exporturile. Principalele importuri constau în produse industriale și tehnologice, în timp ce exporturile românești se concentrează mai ales pe produse cu valoare adăugată scăzută. Această balanță comercială negativă afectează competitivitatea economică și poate vulnerabiliza economia în fața șocurilor externe. Inflația și ratele dobânzii. În perioada 2022-2024, România s-a confruntat cu un nivel ridicat al inflației. În 2022, rata inflației a atins un vârf de 16,4%, determinată de creșterea prețurilor la energie, alimente și servicii. Ulterior, în 2023 și 2024, inflația s-a redus treptat, ajungând la aproximativ 6,8%. Pentru a contracara inflația, Banca Națională a României a majorat rata dobânzii de politică monetară, care a rămas la 7% începând cu anul 2023. Această măsură a avut un efect de temperare a creditării și a consumului, dar și de creșterea costurilor de finanțare pentru companii și stat. Piața muncii și provocări democratice. Rata de ocupare a forței de muncă în România a atins aproximativ 69% în 2024, o valoare sub media Uniunii Europene, dar în ușoară creștere față de anii anteriori.
Cu toate acestea, piața muncii este afectată de un deficit cronic de forță de muncă calificată în domenii precum sănătate, construcții, IT și transporturi. Rata șomajului general s-a menținut relativ stabilă în jurul valorii de 5,7%, însă șomajul în rândul tinerilor a depășit 20% în unele regiuni. În paralel, România se confruntă cu o scădere demografică accentuată, alimentată de migrații externe și natalitate redusă. Acest fenomen pune presiune pe sustenabilitatea sistemelor publice și reduce potențialul de creștere economică pe termen lung. Concluzii și recomandări. Economia României se află într-o etapă de tranziție în care oportunitățile trebuie valorificate prin politici publice coerente și sustenabile. Este esențială creșterea veniturilor bugetare prin digitalizarea ANAV, combaterea evaziunii și extinderea bazei de impozitare. De asemenea, este necesară continuarea investițiilor în educație, infrastructură și sănătate. Piața muncii trebuie să susțină prin formarea profesională adaptată și măsuri pentru reducerea migrației. Din punct de vedere macroeconomic, România trebuie să adopte politici prudente pentru reducerea deficitelor și menținerea stabilității financiare, prin abordări strategice și responsabile. România poate construi un model de dezvoltare sustenabil și inclusiv în anii ce urmează. V-am făcut niște grafici despre PIB-ul total care este în creștere, PIB-ul locuitor care este tot în creștere, datoria publică care este în creștere, inflația anuală a crescut până în 2022, apoi a scăzut, iar rata dobânzii cheie care este tot în creștere. Vă mulțumesc foarte mult de vizionare și sper că v-a plăcut proiectul meu.